Salutare, boys and girls! Băi, astăzi vreau să vă arăt cum să schimbați singuri uleiul la cava, în caz că nu vreți să vă duceți la serviciu și vreți să o faceți voi. Cred că am reușit. Înainte, vreau să vă zic, trebuie desfăcut capacul pe unde se toarnă uleiul. Dăm un pic aici. Dăm aici pe garnitură ca să prindă mai ok. Ok. Cred că e ok acum. Putem să o punem ulița la loc. Cam asta vreau să obțin. Și cam asta a fost, boys and girls. Sper să vă fie de ajutor. Dacă aveți întrebări, vă aștept în comentarii. O salut, Anuț!